Marcel Ciolacu, președintele PSD, a discutat astăzi cu delegația sindicatelor din poliție și din poliția penitenciară despre îngrijorările privind aplicarea legii salarizării unitare. Acesta i-a asigurat că va duce mesajele lor în coaliția de guvernare și că va solicita ministrului Bode să găsească soluții. Președintele PSD a discutat astăzi cu delegația sindicatelor din poliție și din poliția penitenciară despre îngrijorările privind aplicarea legii salarizării unitare și a asigurat că va aduce mesajele lor în coaliția de guvernare și că vor solicita ministrului Bode să găsească soluții pentru ca tranșa a treia din legea salarizării să fie prevăzută în bugetul pe anul 2022. Voi rămâne în contact cu reprezentanții sindicatelor pentru a găsi soluții pentru toate problemele cu care se confruntă polițiștii. Solicitările lor sunt extrem de corecte, iar guvernul are datoria să le rezolve, a transmis președintele PSD Marcel Ciolacu.